Aș vrea să știu cine te bate. Este Dinamo. Cine bulaniți cara în spate. Este Dinamo. Cine te baga la bulau, te sparge tot mereu. Dinamo, Dinamo. Românie, mare atenție! Guvernul tău vrea să dea 170 de milioane de euro lui Dinamo, clubul poliției și al clanurilor afiliate gen Borcea cu firma lipită de stadionul din curtea poliției. Au dat deja aviz de mediu, deși e lipit de un spital de urgență care este înghesuit într-un colț. Dinamo desființarea DDB. Poliția să doneze tot perimetrul spitalului și guvernul cu banii ăia să extindă spitalul. Fără clubul poliției în sport. Presiunea pe arbitrii din partea poliției și toată imixtiunea poliției în fotbal și în sport este exasperantă pentru românii iubitori de sport, vrând ca poliția, adică Ministerul de Interne, să își desființeze clubul și să-l păstreze club de amatori fără stadioane publice. Ultrași și poliție în același club, cascadorii râsului în România. Ultrași să își facă alt club și alt stadion, dar nu în curtea poliției, că sunt penibili. Când vii mari ultrași cer stadion fără pistă în curtea poliției. Dinamo desființarea DDB.